Ci credo Simoni. Ma che ci starei a pensare, guarda. A prendere subito il volo. Ma tutto a Olivo. Nu puteți să n-aduceți nimic de n-a. Păi, pizzeria, uite care e planul. Pizzeria, te sper, trebuie să fie distrusă. Că noi o să venim noi. Și să nu mai scriu și să vorbim. Dar ce ai puțin, mă, dilegi așa? Alerg, fiindcă pizzeria va fi distrusă. Ce? Nu, o să-i oprim pe toi animatronic să ia. Sau de fapt, o să-i zicem lui Toy Freddy, ziceți ce? Nu trebuie să distrugi pizzeria. Cine mă oprește? Nu trebuie, toți avem o viață. Tu-i buni? Ce? Al non prană. Ok. Bye!